Pe tine și pe mine? Ce e asta? Cine? Care și unde ne-a luat? N-am nicio mașină, am venit să mă plec cu toată asta. Care-i problemă? La un protest pe LX 145. Și acum? Și acum ce? Merge la o cafea. Da. Nu vreau să merg prin locuri. Mai fi de acolo, ca să mă Auzi? Sar gardul, ne vedem în parc. A, du-te mă prin parc și vin în parc pe aici, pe la intrarea asta, Laura, vrei? La mine dacă vreau să merg prin locuri, ce să iau prin parc? Dacă ei nu știu să răspundă, nu există. Așa. Ne imaginăm că nu există. La Ignor. protestul Ignor. Ignor. Laura. Acolo e o grămadă, deci nu ne amestecăm cu manifestanții. Vreți să ajungem la mașină, vă dau cuvântul meu. Este intrarea în parc la 50 de metri și... Hai, du-te mă la 50 de metri, că vin și eu pe partea aia. Hai. Du-te mă. Nu te pune cu sistemul, nu te pune că caput. Tu chiar vrei să te... Vreau cine și Tu pe chiar... aici. Da? Deci vreau să vreau cine răspunde de organizația acestui baraj. Dar nu vreau. Laura, hai că vin eu în partea aia la tine. Dai seama ce aberație. Da, măi, Vreau da, să da. știu cine răspunde de problemul ăsta. Hai, măi, că vin acolo, lasă, că n-are rost. Vin în partea aia. Cordonul umbilical. Mai nu e chiar plăcere. Dacă e druge, e praf. Cine a spus? Exemplu. Nu e o familie de acum înainte de spasă. Aveți ieșire pe aici. Parc și pe partea asta. Da, tare. Nu a spus că putem să trecem acum? Păi nu știu, cine v-a spus? Păi ne-a zis că gata, puteți trece, când v-a luat jumate de aici. Și a zis că acum nu mai vreau să trec, vreau să rămân aici. Mă scuzați, se poate trece pe aici? Adică încă nu știu unde. Se poate? Nu, trebuie să îmbarce toată lumea de la protestul și după aceea se poate. Măcar de ce puț. Avea mașină să parca pe sfința apostolului. Da, așteptați momentan să plece toată lumea. Când să se coleie? Da, 2 minute de bună. Vreau să fac cu mare drag. N-am mai zis momentan să îmbarce toată lumea, că sunt fuzele. Trebuie să fiți Nu e vorba, e vorba că toată lumea nu e atent, că erați deci cu mașina peste ei. Palea a fost o ea? Acum toată lumea, puteți să intrați în parc și să vă luați pe acolo cu mare drag.
trecem acum? Acum putem să trecem, domnul de la jandarmi. Dar nu mai cine Putem să trecem acum? Da. Mulțumim frumos. Foarte amabile. Știu. Așa